Dragii noștri, bine v-am regăsit! Calendarul bisericii noastre menționează o mulțime de oameni, oameni simpli ca și noi, dar care datorită vieților trăite în comuniune cu Dumnezeu, au ajuns la stadiul de sfințenie. Chiar sfinți îi numim pe acești oameni. Ne întrebăm însă, ce spun textele scripturistice despre sfinți? Sau putem și noi, oamenii zilelor noastre, să mai ajungem la acest stadiu de sfințenie? Și fiindcă tot vorbim despre sfinți, de ce îi cinstim? De ce îi venerăm? Sau o întrebare care apare adesea pe rețelele de socializare, mai ales în preajma marilor praznice și a marilor pelerinaje. De ce sărutăm rămășițele pământești ale sfinților? Sau ce sunt sfintele moaște și cu ce ne ajută ele în parcursul nostru duhovnicesc? Vom afla răspuns la toate aceste întrebări și la multe altele împreună cu invitatul nostru de astăzi, părintele David Pestroiu, profesor universitar și prodecan în cadrul Facultății de Teologie Ortodoxă Iustinian Patriarhul din București. Părinte profesor, bine ați venit în cadrul emisiunii noastre. Bine v-am găsit, Doamne ajută! Doamne ajută! Ne aflăm în muzeul Mănăstirii Antim, mănăstire ce își serbează astăzi hramul, Duminica tuturor sfinților. Cred că nici nu se putea un cadru mai adecvat pentru subiectul pe care l-am ales astăzi. Când rostim acest cuvânt, sfânt sau pluralul lui, sfinți, primul lucru care ne vine în minte este gândul la acele persoane sfinte cărora biserica le-a dedicat o zi de prăznuire și care mijlocesc în fața lui Dumnezeu pentru noi. Însă dacă citim textele Sfintei Scripturi, vom vedea că sfera semantică a acestui termen este mult mai largă. Am să mă refer la un text din Levitic. Spune așa în Levitic, vorbește la toată obștea fiilor lui Israel și le zi, fiți sfinți că eu Domnul, Dumnezeul vostru, sfânt sunt. Din nou știm că și în Faptele Sfinților Apostoli ni se spune că Sfântul Apostol Petru s-a coborât la sfinții care locuiau în Lida. Așadar, biserica primară îi numea sfinți pe toți creștinii. Noi astăzi suntem obișnuiți să-i numim sfinți doar pe cei trecuți dincolo, trecuți în viața veșnică și care au avut o viață deosebită. Ce înseamnă până la urmă acest termen, sfânt? Așa cum ați spus, acest termen are un bagaj semantic mult diversificat, pentru că în înțelegerea noastră se referă atât la o stare care se prezumă, deci care se descrie ca fiind potențială, cât și ca o finitudine, o încununare a vieții în starea de asemănare cu Dumnezeu, de îndumnezeire prin har sau theosis, cum spunem noi ortodoxii, care rezumă, de fapt, ideea de sfințenie în, cum am spus, în împărăția lui Dumnezeu. Dar și până atunci, sfințenia se cere a fi căutată, se cere a fi cultivată, se cere a fi trăită încă din viața aceasta pământească. Singura chestiune care rămâne în discuție este această tensiune, dacă vreți, în a ne autodepăși permanent, de a căuta în viața noastră pământească urcușul duhovnicesc, în așa fel încât sfințenia să nu pară un punct final, o stagnare a demersului nostru de a urma asemănarea cu Dumnezeu. Așa cum o propovăduiesc, de pildă, unele grupări din zona aceasta a credințelor neoprotestante, care își zic sfinți încă din viața aceasta pământească. Suntem mântuiți, nu mai avem nevoie de nimic. Noi ne dorim să fim mântuiți. Noi nădăjduim să fim mântuiți. Noi sperăm să... Noi ne-am fixat ca obiectiv mântuirea, dar ca să fim siguri de ea, ca să avem această certitudine, trebuie să pășim dincolo, trebuie ca această viață să se sfârșească și să așteptăm judecata Mântuitorului Iisus Hristos și să vedem fiecare cum vom fi rânduiți în funcție de felul în care am știut sau nu în viața noastră să ne însușim roadele mântuirii sau răscumpărării aduse de Domnul Iisus Hristos, pentru că Dânsul ne-a oferit tuturor această operă, această lucrare uluitoare, această restaurare a făpturii. Dar ni se cere și nouă să facem ceva. Nu să stăm pasivi,
contemplativ sau să spunem totul a fost făcut și noi nu mai avem nimic a face. Dumnezeu ne vrea parteneri de dialog. Exact, dacă exact. Doar... Și actanți, ne vrea actanți. Ne spune Domnul Iisus, întrucât ați făcut unora din acești prea mici, mie mi-ați făcut. Adică să facem și noi ceva. Să fim milostivi, să fim buni, să conlucrăm cu Harul lui Dumnezeu, să ne arătăm credința prin faptele noastre, cum ne spune Sfântul Apostol Iacov. Da? Deci avem și noi ceva de făcut. E, asta înseamnă tânjirea noastră după sfințenie. Tocmai cred că faptele noastre ne arată de fapt credința, fiindcă această credință doar la nivel declarativ nu înseamnă mare lucru. La nivel declarativ putem spune multe, doar atunci când făptuim, arătăm că avem cu adevărat credință. Vedem că imediat după pogorârea Duhului Sfânt, iată, suntem în prima duminică după Rusalii, Biserica a rânduit să cinstim toți sfinții. Lucrul acesta nu are cum să fie întâmplător, pentru că părinții bisericii niciodată nu rânduiesc lucrurile fără o rațiune de a fi. De ce, imediat după pogorârea Duhului Sfânt, prăznuim toți sfinții? Aș spune că sunt două motive esențiale. Primul este legat de această ciclicitate a sărbătorilor care au în centrul lor opera de mântuire adusă de Iisus Hristos prin jertfa de pe cruce, învierea, înălțarea la ceruri și, iată, redarea lumii a răscumpărătorului promis și nașterea bisericii, aceasta fiind o etapă încheiată, să spunem așa, a operei de mântuire. Evident că trebuie să proclamăm acum că această operă de mântuire nu s-a făcut în zadar, ci ca să fie îndemnați toți oamenii să-și însușească, așa cum spuneam, darul primit de la Iisus Hristos prin viața lor proprie, prin conlucrarea cu Harul Dumnezeesc în biserică, da, și nădăjduind spre sfințenie. Deci este iarăși o afirmare potențială a sfințeniei la care suntem chemați cu toții, pentru că toți suntem chemați să devenim sfinți. De aceea se numește a tuturor sfinților. Iar apoi, vizualizând concret în calendar și în icoana praznicului de astăzi, mulțimea de sfinți, numărul lor impresionant și faptul că mulți sunt atât de smeriți, majoritatea, încât nu sunt cunoscuți cu numele, ci îi știe numai Dumnezeu, ei bine, aceasta arată faptul că tot ceea ce am spus mai devreme, adică acea potențialitate, nu a rămas în eter, așa, nu a rămas o chestiune despre care se vorbește și atât, ci se exprimă faptic, prin existența concretă, reală, a celor care și-au însușit roadele mântuirii aduse de Domnul Iisus Hristos în viața lor și prin efortul lor personal au ajuns să primească aceste cununi ale comuniunii în împărăția veșnicei iubirii a Preasfintei Treimi, cum foarte frumos o numea Părintele Profesor Stăniloae. Deci, iată, este de fapt sărbătoarea care s-ar dori a fi a noastră a tuturor, a celor din arborele nostru genealogic, pentru că sigur avem între antecesorii noștri numeroși sfinți. Deci este o zi a bucuriei pentru noi toți. Așadar, pogorârea Duhului Sfânt nu este doar comemorată de noi. Noi conștientizăm prin acest fapt că prăznuim toți sfinții imediat după pogorârea Duhului Sfânt, conștientizăm că Duhul Sfânt s-a pogorât ca să ne facă pe noi toți sfinți. V-aș mai întreba un lucru legat de cinstirea sfinților, pentru că noi îi cinstim pe toți sfinții în această duminică a tuturor sfinților. Dar există voci în mediul protestant, în mediul neoprotestant, care contestă cinstirea sfinților. O consideră idolatrie, o încălcare a poruncii întâi, eu sunt Domnul Dumnezeul tău, să nu ai alți Dumnezei afară de mine. Am mai întâlnit și un caz în Apocalipsă în care evanghelistul Ioan, autorul Apocalipsei, dorește să se închine îngerului care îi arătase vedeniile, însă îngerul îl oprește. Chiar să citim exact textul din Apocalipsă. Și eu, Ioan, sunt cel ce am văzut și am auzit acestea, iar când am auzit și am văzut, am căzut să mă închin înaintea picioarelor îngerului care mi-a arătat acestea. Și el mi-a zis, vezi să nu faci aceasta, căci sunt împreună slujitor cu tine și cu frații tăi prorocii și cu cei ce păstrează cuvintele cărții acesteia. Lui Dumnezeu închină-te. Cum împăcăm
venerarea sfinților în Biserica Ortodoxă cu ceea ce am menționat mai devreme? În primul rând, confuzia pe care ați menționat-o se datorează unei înțelegeri greșite a învățăturii și practicii ortodoxe. În învățătura ortodoxă, în înțelegerea ortodoxă, în practica noastră liturgică, niciodată nu se conferă sfinților calități sau forme sau acte de venerare care să determine considerarea lor ca fiind dumnezei. Să nu ai alți dumnezei în afară de mine, așadar este și rămâne o poruncă valabilă și pentru noi. Noi nu avem alți dumnezei în afară de treimea cea întru tot sfântă. Și dacă avem și sfinți, aceștia nu sunt dumnezei, ci sunt persoane asemenea nouă care s-au remarcat prin curățenia vieții lor, prin facerea de minuni, prin faptul că ne sunt modele de urmat și Biserica le acordă și le arată acestora cinstire, atenție, sau venerare. Cinstirea sau venerarea nu se confundă cu adorarea care îi se aduce lui Dumnezeu. Sau închinarea, cum ați văzut acolo în textul Apocalipsei, era vorba de o închinare care, prin care s-ar fi adus atingere maestății divine, da? Și s-ar fi acreditat ideea că ar exista mai mulți dumnezei, acești îngeri cu puteri deosebite, da, față de ale oamenilor, sigur că te pot determina la un moment dat să consider, mai ales dacă luăm contextul cultural al vremii respective, dacă luăm, vă dați seama, impactul teribil al acestei viziuni apocaliptice asupra Sfântului Ioan. Evident că în contextul lumii politeiste din antichitate ar fi putut exista această ispită, această tentație de a vedea încă o persoană cu puteri excepționale, cu o desfășurare de forță impresionantă, și atunci îngerul respectiv îi arată, da, că inclusiv puterile cerești, inclusiv cetele de îngeri, sunt și pot fi cinstite sau venerate, dar nu se confundă cu închinarea care îi se aduce lui Dumnezeu. Noi când ne închinăm, spunem în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, nu spunem în numele Îngerului sau în numele Sfântului Cutare. Și dacă ne rugăm prin intermediul sfinților, asta înseamnă că apelăm la mijlocirea lor, așa cum și alte persoane sfinte în istoria mântuirii, să ne amintim de sutașul care a venit la Mântuitorul pentru sluga sa, să ne amintim de femeia cananeiancă, a venit pentru fiica ei, Iair, la fel, pentru fiica lui care a și murit și a înviat-o Domnul Iisus. Deci mijlocirile acestea sunt foarte întâlnite în Sfânta Scriptură. Nu reprezintă o piată de potignire decât pentru cei care nu înțeleg că noi simțim foarte comunional această lucrare a mântuirii noastre. Adică simțim că vrem să ne îndreptăm spre o împărăție a iubirii, a comuniunii, în care nu vom cultiva doar o relație personală cu Dumnezeu sau cu Iisus Hristos, cum spun neoprotestanții, mântuitorul lor personal, ci pe noi ne interesează deopotrivă și cu Iisus Hristos, dar și cu Maica Preacurată, dar și cu toți sfinții, și cu sfinții și drepții, vă spuneam mai devreme, din arborele nostru genealogic, cu moșii, strămoșii, părinții, de ce nu, ci toți cei dragi ai noștri, că pentru aceia și facem slujbe, și pomenim, ne rugăm pentru sufletele lor, pentru că nădejdea este ca să se mântuiască. Pentru noi ar fi ideal cât mai mulți dintre cei care ne sunt dragi. Și această stare din Împărăția lui Dumnezeu să fie o bucurie reală a întâlnirii și a împreună petrecerii cu toți acești oameni care ne sunt atât de apropiați. Cred că cei care condamnă închinarea în sensul de venerare a sfinților pierd din vedere legătura pe care o păstrăm și după moarte cu cei adormiți. Exact, exact. Din păcate, în ritualistica neoprotestantă, de foarte multe ori, la slujbele funebre, țintele rugăciunilor sunt doar cei vii.
pentru cei răposați nu se mai fac rugăciuni, nu se mai încearcă în vreun fel îmblânzirea sau îmbunarea judecătorului, un lucru care ne întristează, pentru că vedem un ușor egoism, vedem că dispare această dragoste frățească, această frățietate, această iubire, această dorință de a rămâne în comuniune. Moartea nu poate pune capăt relației dintre noi. Evident. Și cu această comuniune trebuie cultivată, trebuie să spargem barierele egoismului, să ne gândim doar la noi, să ne mântuim doar noi, mântuitor personal. Noi vrem să spunem nu, vrem să fie mântuitorul tuturor. Iată ce frumos sună Catedrala Mântuirii Neamului. Vrem să mântuim un neam. Ce e rău în asta? E foarte bine, e un lucru minunat să încercăm unii pe alții, să ne rugăm unii pentru alții, să ne aducem înaintea lui Dumnezeu, să ne căim atunci când greșim, să o luăm de la început, să căutăm să facem în așa fel încât să cultivăm punți de bună înțelegere, de dragoste, de armonie, de pace și nu prăpăstii abisale de ruptură, de discordie și de egoism. Să mă văd numai pe mine? Nu, vreau să văd frumusețea de a fi împreună cu ceilalți. Asta înseamnă, de fapt, asta spun sfinții că este raiul. Iar iadul, la polul opus, maxima singurătate, experiența aceasta a conștiinței care îl judecă pe omul egoist și singur, omul însingurat în neputința de a iubi pe ceilalți. Chiar spune Sfântul Apostol Pavel, rugați-vă unii pentru alții. Atunci, de ce ar înceta rugăciunea aceasta unii pentru alții la mormânt? Și sfinții se pot ruga în continuare pentru noi, la fel cum și noi ne rugăm pentru cei adormiți. Și avem, iată, un temei extraordinar, faptul că sfinții ajung casnicii lui Dumnezeu, ajung prietenii lui, ajung în preajma lui Dumnezeu, ajung lângă tronul Preasfintei Treimi, se bucură de această prezență a Harului și a Luminii. Ei pot intermedia pentru noi foarte mult, ne sunt de mare folos și de mare ajutor. Adică aceste rugăciuni nu sunt în van, nu sunt în zadar. Foarte mulți oameni vin și ne spun, uite, foarte mult mi-a ajutat Sfântul Cutare, Sfântul Nectarie, Sfântul Haralambie sau Cutare Sfânt, sau Maica Domnului, nu mai vorbesc, mare mijlocitoare și ajutătoarea noastră. Cum spun toți părinții, cum nu poate mama să-l îmbuneze pe fiu și să-l roage pentru noi și pentru sufletele noastre? Sau cum spunea un părinte din Pateric, rugați-vă măcar să ajungeți acolo la poarta raiului și strigați măicuții Domnului și nu se poate să nu vă deschidă ușa. Deci iată ce înseamnă aceste mijlociri, ce înseamnă aceste intermedieri. Înseamnă că în continuare ne dorim ca această flacără a iubirii să dăinuiască veșnic. Dacă iubim aici pe Dumnezeu, dacă iubim creația sa mântuită și desăvârșită în efigia sfințeniei pe care ne arată Maica Domnului, Sfinții și Îngerii, evident că această iubire se continuă și în veșnicie. În plus, lauda pe care o aducem sfinților, o aducem și lui Dumnezeu. Chiar îmi aduc aminte de o bucată din troparul Sfântului Spiridon. Slavă celui ce ți-a dat ție putere. Așadar, prin sfinți îl slăvim pe Dumnezeu și niciodată nu aducem adorare sfinților, ci doar o cinstire relativă în relație cu cel care le-a dat sfințenie, cu unul sfânt. Da, foarte bine că ați adus acest exemplu. De altfel, limbajul liturgic este plin de astfel de formulări. În toate slujbele sfinților vom găsi elemente care ne indică în mod cert faptul că lui Dumnezeu îi acordăm slava, mărirea, cinstea, închinarea la modul absolut, iar sfinții sunt cei care au ajuns să ne deschidă calea spre Dumnezeu, sunt cei care, prin care Dumnezeu se preamărește, prin care Dumnezeu își arată puterea sa, gloria sa, slava sa. De ce? Pentru faptul că nu ne-a creat degeaba. Nu a creat neamul omenesc spre pierzanie sau spre distrugere. Nu a fost un Dumnezeu ilogic, ci un Dumnezeu care a creat totul în logica iubirii și a libertății.
Da? Acestea două se întrepătrund și se completează una pe cealaltă. Și arată măreția și desăvârșirea existenței cele mai presus de fire a lui Dumnezeu. Fiindcă tot vorbim despre cinstirea sfinților și despre lucruri mai mult sau mai puțin controversate, știm că în preajma marilor pelerinaje, creștinii sunt denigrați, sunt numiți pupători de oase. De ce? Pentru că oamenii nu înțeleg de ce noi sărutăm rămășițele pământești ale sfinților, nu înțeleg ce sunt sfintele moaște, de ce trupurile sfinților nu putrezesc și cu ce ne ajută pe noi cinstirea sfintelor moaște. Ce lămurire am putea aduce aici? Ne ajută foarte mult tot ceea ce ne-a rămas de la sfinți și mai ales aceste rămășițe umane, pentru că ele sunt părticele din trupurile lor, care chiar dacă acum sunt în starea aceasta de separare de suflete, sufletele sunt în împărăția lui Dumnezeu și se bucură de această împreună petrecere cu Dumnezeu, iată că și trupurile în mod tainic sunt rămase într-o legătură a Harului prin care se revarsă celor care vin cu credință, cu dragoste, cu bucurie, cu pace în suflet și cu multă nădejde, se revarsă tămăduiri, se revarsă faceri de bine, se împlinesc rugăciunile. De ce? Pentru că există această putere a unei legături care, chiar dacă nu este vizibilă, ea va deveni vizibilă la învierea cea de obște, când din aceste rămășițe, pe care le numim Sfintele Moaște, fie că sunt întregi, fie că sunt doar o seminte, nu contează, sunt la fel de sfinte și de sfințitoare, pentru că din ele se vor reconstitui acele făpturi în integralitatea lor. Și anume, la înviere se reiau și aceste trupuri, care vor deveni trupuri de slavă, trupuri transfigurate, trupuri pneumatizate, zicem noi în limbaj teologic, adică pline de Duhul Sfânt, pentru că vor fi asemenea trupului Domnului Iisus Hristos, care a trecut prin uși încuiate, dar care avea consistența carnală de a-l convinge pe Toma de faptul că rănile erau încă acolo și a mâncat înaintea ucenicilor pește fript și faguri de miere, arătând că avea corporalitate, dar în egală măsură această corporalitate nu mai era supusă legilor materiei, ci transformându-se prin înviere, ne dă și nouă măsura a ceea ce urmează să se întâmple la sfârșitul veacurilor, cer nou și pământ nou, transfigurare a lumii materiale prin pneumatizare, prin umplere de Duh Sfânt, prin spiritualizare. Așadar, trupurile sfinților sunt o pregustare a stării pe care cu toții o vom avea. A stării pe care cu toții o vom avea și pe care sfinții o vor realiza prin făpturi de slavă cu suflete și trupuri împreună, constituite la înviere. Și nouă ni se cere același lucru, să nădăjduim și să promovăm această credință în înviere. De aceea și trupurile oamenilor obișnuiți sunt, după moarte, cinstite după cuviință, sunt așezate în morminte, li se asigură un cult aparte și sunt pregătite pentru a intra la acel cimitir care, din limba greacă, se traduce dormitor, adică un loc în care stau cei adormiți în așteptarea învierii și a veșniciei celei fericite. Asta este teologia cea mai profundă a existenței noastre și a existenței sfinților cu care suntem în comuniune, iată, pentru că ne-au lăsat ceva, au plecat dincolo, dar ne-au lăsat ceva din dragoste pentru noi, ne-au lăsat aceste trupuri pline de putere, pline de har, pline de izbăvire, pline de sfințenie, cum i-a lăsat Sfântul Ilie când s-a urcat în carul de foc cojocul lui Elisei. Și apropo de Elisei, știm episodul în care un mort cade peste osemintele lui Elisei și înviază. Așadar, legătura se păstrează. Iată cât de importante sunt sfintele moaște. Deci, puterea Harului lucrează și face minuni în această, să spunem, conexiune tainică, da, care rămâne între sufletele, repet, care sunt în slava lui Dumnezeu și trupurile care sunt aici
pe pământ binecuvântate cu puteri miraculoase, cu puteri taumaturgice și pe care oamenii le recunosc și le cinstesc, să știți, pentru că ei vin și ne spun: Părinte, mi-am împlinit rugăciunile, am stat la Sfintele Moaște, am sărutat, am spus rugăciuni, m-am vindecat. Sau am spus cu tare rugăciune, mi s-a împlinit, Dumnezeu mi-a împlinit, mi-a ascultat rugăciunea. Prin puterea și mijlocirea Sfântului cu tare. E, acestea nu pot fi tăgăduite, să știți. Dacă nu ar fi, nu ar exista nici aceste forme de evlavie ale oamenilor, care sunt reale. Noi preoții putem da mărturie despre ele, că le vedem în fiecare zi. Și apoi ne mântuim, ne îndumnezeim cu totul, trup și suflet, nu numai suflet. Și atunci dacă trupul Sfântului este impregnat de Dumnezeu, prin sărutarea Sfintelor Moaște, îl cinstesc pe Dumnezeu, cel care ține acel trup neputrezit și cel care păstrează legătura aceasta dintre suflet și trup. Da, și care transmite har, vindecător, tămăduitor, ajutător spre mântuire, prin intermediul acestor lucrări, că, repet, nu toate sunt păstrate în forma aceasta. Unele sunt rămase ca simple oseminte, dar nu sunt mai puțin folositoare, nu sunt mai puțin încărcate de har și de sfințenie. Noi avem chiar și punem din aceste moaște, oseminte ale martirilor, arhiereii noștri pun la fiecare sfântă masă care se sfințește, la fiecare sfânt antimis pe care se slujește Sfânta Liturghie, mici părticele, care sunt cu o putere extraordinară, pentru că pe ele, pe jertfa martirilor, cum spunea Tertulian, se clădește creștinismul ca o sămânță care rodește uluitor în viața bisericii, arătând creșterea aceasta, sporirea aceasta în har, sporirea duhovnicească, ce ne este absolut necesară pentru mântuire. Mai putem și noi, oamenii de astăzi, cei care petrecem timp pe rețelele de socializare, cei care ne îndeletnicim cu lucrurile zilelor acestea, nu zic ar fi rele neapărat, mai putem ajunge sfinți ca cei din vechime? Nu numai că mai putem, suntem obligați. Asta este, de fapt, ținta, sau ar trebui să fie ținta vieții noastre. Asta ar trebui să fie motivația existenței noastre. Ar trebui asta să ne propunem. Unii poate își propun să ajungă ceva în carieră, alții să câștige mai mult, alții se gândesc la familie, să aibă copii frumoși, nepoți, și mai departe. Sunt bucurii colaterale, sunt mijloace și nu scopuri, atenție! Sunt mijloace prin care progresăm în viața aceasta, dar scopul, ținta noastră trebuie să fie sfințenia, trebuie să fie mântuirea sufletului, să fie îndumnezeirea prin har. Sigur că poate evaluându-ne, autoevaluându-ne, și putem să fim, nu strică să fim un pic critici, să spunem că mai avem încă multe de făcut. Ok, da, facem, nu stăm. Ar însemna și ar fi foarte trist să ne culcăm pe urechea aceea de a spune: vai, am făcut tot ce trebuie, acum stau și huzuresc, pentru că atunci vine vrăjmașul și ia tot din inima noastră. Nu, în permanență trebuie să spunem: mai este ceva de făcut, mai am ceva de împlinit pentru mântuirea sufletului meu. Încă n-am fost suficient de credincios, de postitor, de rugător, de milostiv. Nu mi-am pocăit cu deplinătatea conștiinței și cu adâncimea recunoașterii faptelor mele celor rele și așa mai departe. Toate astea trebuie să rodească în noi imboldul de a căuta și de a urma calea spre sfințenie. Și dacă o vom parcurge cu bunele și relele care se petrec în viața oricăruia, pentru că sunt inerente, la sfârșit Dumnezeu ne va rândui. Eu sunt convins că va ține cont de efortul fiecăruia și așteptăm și noi să primim, și toți ar trebui să ne dorim asta, să auzim: bine, slugă bună și credincioasă. Adică să fim chemați și noi și să primim cununa în împărăția lui Dumnezeu. Dumnezeu a pus în noi această dorință de a urca continuu, de a deveni sfinți, și cred că tocmai de aceea
nu suntem niciodată mulțumiți cu starea actuală. Inclusiv oamenii care se declară carieriști, caută să avanseze în carieră, dar de fapt ei nu știu că setea aceea de tot mai sus este setea după sfințenie, pe care o acoperă cu cariera sau cu alte lucruri. Da, repet, astea sunt obiective colaterale. De multe ori trebuie să fim foarte atenți, pentru că e posibil să ne deraieze de la drumul nostru esențial. Sunt multe piste greșite, sunt multe ispite, sunt multe falsuri. Și unul dintre cele mai puternice falsuri în lumea de astăzi este acest confort, această emancipare dusă uneori până la lux, care face ca omul să considere că mântuirea a și venit, că starea de rai, de paradis este experimentată încă din lumea aceasta, încă din viața aceasta. Îi auzim pe mulți că spun, vai, am tot ce-mi trebuie, nu mai am nevoie de nimic. Sau totul este... Dar dacă stai să sondezi în sufletele lor, îți dai seama că este un abis al deznădejdii, al tristeții, al neîmplinirii. Am constatat asta și am văzut chiar și în literatură, chiar și în cinematografie. Sunt o grămadă de exemple cu persoane care, experimentând cariere foarte înalte sau bogății fabuloase, ajung nu numai la saturație, dar ajung chiar dimpotrivă la o implozie în plan sufletesc, ajung la o deznădejde, ajung la niște stări de tot plânsul. De ce? Pentru că și-au fixat un obiectiv greșit, au transformat mijlocul în scop. Asta este, de fapt, problema lor. Ei trebuie să vadă, să-și deschidă ochii și să vadă, nu, cariera sau bogăția sau tot ce mi-a dat Dumnezeu sunt mijloace prin care eu pot să arăt că mă duc spre scopul meu, spre sfințenie. Și cum le folosesc ca mijloace? Transformându-le spre slava lui Dumnezeu. Am primit carieră, mă voi achita de ea pentru a face binele, pentru a ajuta în jurul meu, pentru a învăța și pe alții ce trebuie să facă pentru a ajunge la desăvârșire. Am primit bogăție, fac milostenie. Mă implic în opera socială, în opera filantropică, fac ce trebuie ca să înțeleg și să înțeleagă și cei din jurul meu că nu asta este scop, nu acesta este scopul pentru care exist, ci exist pentru alții, pentru a face binele, pentru a mă dărui, pentru că și eu am fost dăruit de Dumnezeu și întorc darul și la sfârșit voi primi darul cel mai de preț, darul mântuirii. Și tot așa, la fel trebuie privite toate aceste condiții ale existenței umane, uneori, repet, vizibile, emancipate în ziua de astăzi, în același timp și provocatoare, pentru că nu e ușor să privești lucrurile astfel. Ați și spus, avem atâtea exemple din online, din rețele de socializare, care ar putea să dea contra mărturii în acest sens, pentru că sunt mulți dintre cei care își zic vedete în ziua de astăzi, care creează sau, mă rog, seamănă multă confuzie prin atitudinea lor. De multe ori noi, slujitorii bisericii, suntem martorii tăcuți, pentru că adesea vin tot la noi și își deschid sufletele și constatăm că toată acea strălucire, glamour, cum se spune în limba engleză sau în limbajul de la Hollywood, toată această strălucire este de paradă, este de fațadă, este falsă. Când vezi un suflet zdrobit, sigur că el are o imagine de scenă, dar sufletul e zdrobit. De ce? Pentru că imaginea aceea, strălucirea aceea este cumva, am putea să-i spunem noi, luciferică. Nu este o strălucire care duce spre sfințenie. Este strălucirea falsă și după ce s-a tras cortina, ce faci? Te trezești că totul se reduce la ceea ce vedem pe frontispiciul cimitirului Belu de aici din București, la intrare, fericirea cerească, gloria pământească. Unde este? În morminte? Vreo glorie de care nu-și mai aduce aminte aproape nimeni? Și atunci ce rămâne? Rămâne fericirea cerească, dar numai pentru cei care și-au agonisit-o. Sfințenia asta de care vorbim acum, desăvârșirea. Părinte profesor, din păcate emisiunea de astăzi a ajuns la final. Vă mulțumim pentru răspunsurile pline de har pe care ni le-ați oferit și vă așteptăm să ne fiți alături și cu altă ocazie. Doamne ajută, cu drag! Dragii noștri, sperăm că ediția de astăzi v-a fost de un real folos.
Eu vă dau întâlnire și duminica viitoare aici la Trinitas TV. O săptămână binecuvântată!